Trăim într-un secol în care ne gândim că avem totul din belșug. Că avem tehnologie bogată, că avem hrană în exces, că avem tot ce ne dorim. Cu toate acestea, ce am putea vorbi despre apă? Te-ai gândit vreodată despre cât de necesară este? Sau cât de utilă este? Sau la faptul că apa este esența vieții? De-a lungul timpului, au existat mai multe conflicte care vizau accesul la apă și controlul acesteia. Apa este o resursă naturală de o deosebită importanță. Toate formele de viață cunoscute depind de apă. Nu putem trăi fără apă, dar ne comportăm cu această resursă ca și cum ne-ar aparține și ni s-ar cuveni. Aproape 72% din corpul uman, fără grăsimi, este apă. La nivel global, sursele de apă sunt puține. Mai puțin de 1% din apa de pe glob este potabilă, bună de consumat, iar peste 1 miliard de oameni nu au acces la surse de apă pentru consum. Raportul statistic UNESCO despre dezvoltarea apei pe plan mondial arată că în următorii 20 de ani, cantitatea de apă potabilă disponibilă va scădea cu 30%. E important să reținem faptul că 40% dintre locuitorii lumii nu au apă suficientă pentru o igienă minimală. Peste 2,2 milioane de oameni au murit în anul 2000 de boli legate de consumul de apă contaminată sau din cauza secetei. Organizația engleză WaterAid, în anul 2004, a raportat faptul că un copil moare la fiecare 15 secunde din cauza bolilor legate de apă, boli ce ar putea fi prevenite. Se prevede că apa ar putea fi la fel de prețioasă ca petrolul în viitor, lucru care ar face din Canada, ce are această resursă în abundență, cea mai bogată țară din lume. În Europa, găsim cam peste tot apă din belșug, cu toate că în unele zone din sudul continentului, lipsa apei și prezența secetelor sunt din ce în ce mai dese, spre exemplu în Spania. Cantitatea apei nu este problema principală în Europa, ci calitatea lasă uneori de dorit. Cam 35% din apa din Europa provine din râuri și din lacuri, să nu uităm că acestea sunt afectate de poluare. Restul de 65% provine din ape freatice, adică apa de ploaie infiltrată în pământ, care formează bazine subterane de apă. Aproape peste tot în Europa, apa de la robinet poate fi consumată, dar înainte ca ea să fie trimisă în casele oamenilor, aceasta trebuie să fie tratată. Procedeul acesta este necesar și costisitor totodată. Apa poate fi contaminată cu substanțe chimice, cu pesticide și cu diferite gunoaie. Reducerea poluării este extrem de importantă atât pentru conservarea apei potabile, cât și pentru viețuitoarele care trăiesc în apă. În ultimii 35 de ani, în Uniunea Europeană, s-au luat măsuri pentru reducerea poluării, dar mai sunt multe lucruri de făcut și fiecare poate contribui la acest efort. Iată câteva date pe care e bine să le cunoaștem. În medie, doar 7% din apa pe care o folosim este destinată pentru consum și gătit, mai ales că în ultima perioadă vânzările de apă îmbuteliată sunt în continuă creștere. 22% din apa potabilă este folosită la spălatul vaselor și a hainelor. 20% este folosită pentru tras apa la toaletă, 39% pentru baie, iar 6% pentru spălatul mașinilor și udatul grădinilor. Ce putem face practic pentru a economisi apă? Fă un duș în loc de baie. Consum de 4 ori mai puțină apă. Nu e doar ecologic, ci și economic. Închide robinetul cât timp te speli pe dinți. Dacă toți locuitorii Europei ar face asta, s-ar economisi destulă apă pentru a umple 6.000 de piscine olimpice în fiecare an. Nu uita să repari sau să verifici robinetele. Robinetele care curg duc la pierderea a circa 25 de litri de apă zilnic. Dacă ai posibilitatea, păstrează apa de ploaie, colectează în butoaie goale sau poți colecta apa care curge de pe streșinile casei. Astfel, apa adunată o poți folosi la udatul grădinii. Nu uita, nu arunca substanțe chimice sau uleiuri prin sistemul de scurgere. Toate acestea poluează apa și în același timp limitează durata de viață a conductelor. Nu arunca gunoaie în râuri, în lacuri sau în mare. Dacă mergi la plajă, du gunoiul într-un loc special amenajat. Să nu uităm, apa potabilă este mai valoroasă decât oricând în istoria noastră, așa că hai să-i acordăm atenția cuvenită.